place. Ne place, deci sunt condiții bune, ne place spațiul de joc. E un raport minunat, scenă, public. Echipa tehnică, deci e până acum absolut tot ce am cerut a fost făcut la nivel de lumină, la nivel de sunet, la nivel de video, totul. Lume, bine, spune tu. Lume bună, voluntari super voluntari. ok, public interesant, curios, lume nouă, experiență, e super așa printre noi. Noi am așteptat cu nerăbdare să venim aici pentru că mai de mult am intrat în contact cu Irina și ea era responsabilă de așa spectacole din exteriorul României și cu ea am avut un dialog lung și am discutat cum să facem și tot până s-a ajuns la acest focus. Ne pare foarte bine că am venit cu 3 spectacole, nu doar cu unul, pentru că ne-am fi simțit frustrați. Așa, cumva, asta nu este totul ce avem și nu este tot ce ne reprezintă. Adică am vrut să zic că am fi putut să venim cu 4. Am fi putut să venim cu 4. Sau poate chiar cu 5. Dar le lăsăm pentru... Da, sunt surprize pentru alte ediții, sunt producțiile noastre noi și oricum ne pare bine că am găsit și aici, nu știu, public care ne acceptă și adică, oricum, diferențele culturale între Republica Moldova și România, ele există, nu vrem, trebuie să recunoaștem. Și da, în primul rând e și o descoperire și a unui festival, pentru că suntem prima dată, și a unui public, și a unui spațiu, deci cumva ne place că suntem aici chiar. Noi de fapt am venit cu 2 spectacole care ne reprezintă așa ca identitate și în fond... Ca identitate chiar și, nu știu, o explorare a identității naționale. Și asta ne-am propus, de fiecare dată asta ne propunem. E important să ne cunoască oamenii mai bine, din ce în ce mai bine. Ce așteptare aveți? Și în plus, vedeți, suntem laborator teatral, noi... Bine, avem așa o tradiție, cel puțin noi încercăm să menținem, nu știu cum, și un nivel destul de, nici nu pot spune profesionist, pentru că e un cuvânt banal, dar vreau să zic că lucrăm foarte minuțios și foarte responsabil la spectacole. Deci nu ne place să facem spectacole în fugă, repede și, știți, așa, semifabricate. Deci cred că aducem și o estetică și aducem și chiar o seriozitate, un respect pentru teatru și lucrul ăsta tot credem noi că îl oferim. Este și asta o poziție pe care vrem să, nu știu, ne-o impunem nouă și ne pare bine dacă este văzută și acceptată. Public. Nu știu. Da, de fapt, noi ne-am fi dorit să asistăm și la niște dezbateri. Așa, ori deocamdată nu au avut loc sau mi s-a părut nou când nu au avut loc, dar ne-am fi dorit să se întâmple, ca să înțelegem și noi mai bine și să auzim părerile spectatorilor, că oricum ne interesează. Vrem să înțelegem dacă am fost înțeleși. O să vă spunem sincer, n-am știut nimic din exterior. Nu, pentru că, nu știu, n-a fost. Până acum, până la 8-a ediție, am impresia că de la Chișinău n-a fost nimeni la Undercloud. În orice caz, suna bine, suna frumos, pentru că și Muzeul Țăranului Român, nu știu, Clubul Țăranului Român e un loc, cum să spun, un spațiu cultural unde se întâmplă multe evenimente interesante, deci cumva, și seriozitatea cu care am fost abordați de echipa organizatoare, deci noi ne-am așteptat că va fi interesant. Ne place atmosfera de aici, ambianța, curtea aceasta, cu multă lume care roiește pe aici și voluntarii care roiesc în jurul nostru. Totul asta creează o ambianță plăcută, adică la ce ne așteptam din exterior se confirmă pe interior. Să le urăm și a 9-a aniversare, și a 10-a, și a 11-a, să, nu știu, da, să mai invite trupe din Republica Moldova, zicem, teatre independente, pentru că mai avem, mai multe,
Nu chiar câte sunt la București, dar sunt și la noi și, mă rog, poate mai ajungem și noi pe aici să aducem și alte producții. Finanțare, prieteni? Finanțare. Fără asta... Și poate că se numește internațional, da, să vină și trupe și din alte țări, să devină un loc de întâlnire pentru trupe internaționale, independente, de ce nu? Să devină un loc și mai important teatral.